fire. Trebuie doar să crezi în tine. Puterea e, te va face bine. Ai puterea dragostei. Tot ce visezi stă în puterea ei. Vei avea tot, totul e doar să vrei. Prin puterea dragostei. Puterea dragostei. Ce zâmbete? Ce ochi frumoși! Te simți sigur câteodată. Crezi că situația e disperată. And says there's no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Și dragostea. Ai puterea dragostei. Tot ce visezi stă. Lăsăm mai mult noi în dimineața asta. Trebuie să luați lecții de dans. Bună dimineața! Bună dimineața, fetelor! Neața! Ce zâmbete? Ce ochi frumoși! Doru, îți place? Ia. Bogdan, ce ai avut de împărțit cu Bobicioiu? E vina mea, că eu am impresia că ne permite niște glume mai deplasate, că i-aș permite. Tu, Alexandru, cred că ți-ai făcut o idee de ce a făcut acea glumă, nu? Exact. Care glumă? Taci. De ce? Gelozia este în aer. Credeți că dacă stau în brații cu Ana Grija, lui Bobicioiu și la Roxane, o mai am eu? Îți place deja de cineva de aici din casă? Andreea, e aceeași zodie ca mine, deci... Adică nu ești plângăcioasă, nu? Adică crezi că îi place de Bobică? Da, sunt mai sensibilă, dar nu sunt chiar așa plângăcioasă. Nu se prea face atât de mult ca tine, bine. Vreți să avem o relație? Nu. Vreți să fii doar prieten, nu? Că asta vrei tu aici, în casa puterea dragostei, nu? O iei pe Bianca, vorbești cu ea seară de seară, noapte de noapte, dai sperate și acum vii la mine? Tu nu vrei relație aici, tu vrei doar prietenie. Da, bă, eu vreau aici ca să mă merită pe mine. Ia zi-mi, ce sfaturi ai dat tu, Bernei? S-o pună la punct? Da, s-o pună la punct. În caz dacă va fi geloasă Bianca. Dar de ce crezi că Bianca va fi geloasă pe ea? Păi am văzut că Bobicioiu era cam aprins așa când a văzut-o pe fata cea nouă. Sunteți mai frumoși decât noi azi. În visele voastre. Mulțumim frumos, voi sunteți foarte frumoase. Niciodată, niciodată, Ana, nu o să fie nimeni mai frumos. Dar voi arătați mult mai bine. Ana, pentru exact. Ana, nu o să fie nimeni niciodată mai frumos decât tine, Ana. Poftim? O să fie nimeni niciodată mai frumos. Deci că ești quattro giorni. Chiamă!
Bobica, ce faci? Fac bine, tu ce faci? Bine. Ce bine arăți astăzi. O zi să-și Bobica, nu arăți bine. Bogdan, da. Te-ai bucurat când te-a sunat cu FaceTime? Nu. Te-am arătat surpriza? Nu, nu, nu. Hai să le zic și la oameni, ăștia, ca să nu rămână surpriza. Deci eram în club acolo la restaurant, era full, full, dar full. Dar stăteam... scurtează-o. Da, mă, nu ne interesează păi povestea ta de viață. Păi nu, ca să ascult cât de grav. Nu, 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 cât de grav. Ascultă-mă, să vezi cât de grav a fost. Și eu stăteam cu telefonul, gen cu spatele la toată lumea. Și mă vedea, gen, că vorbesc cu comănici. De asta mă și întrebau de așa. Și-mi spune, vrei să vezi ceva frumos? Și eu zic, clasă, poate mi-arată vreo ce... Băi, glumă. Hai, arată-mi, ce vrei să-mi arăți așa? Mamă, și când întoarce telefonul, direct fața Roxanei. Eram sigur. Când făcea Roxana așa, toată lumea a văzut că eu vorbesc cu Roxana. Și că a crezut că am sunat-o pe Roxana. Păi, ce să zic, ar fost curat că scăte. Da, te-ai cam bucurat. Da, ci că am auzit că ai dat dedicația pentru Roxana. A, dar ador fata, nu e. Uite, cum se vede zâmbetul pe buze. M-am bucurat tare și acum zâmbesc. Bogdan, ai zâmbit? Să chinui puțin. Zâmbeai și după aia puneai mâna. Ce zis, Ana? Ce zis, Ana? Te chinui puțin așa să nu râzi. Eu râd că ești la 10 metri distanță de mine, Ana. Stai cu mine. La 10 metri distanță? Oare să vină o fată nouă azi, mă? Două mai mici. Două mai mici? Două mai mici ar fi bine. Una cât... două mai mici ar fi bine. Cred că abia așteptați. Două cât una. Eu nu, dar nu vreau să... Zănau că abia așteaptă să vină. Bobicioi e cel mai fiert. Bobicioi, da, dacă vin două, îl ia pe amândouă. Fiert ca un nou fiert. Îl ia pe amândouă Bobicioi dacă vin. Așa să-i ții. Asta mâine. Ia. Băi, și vreau să mănânc acum. Ia uite, frate, cum abia am luat în gură. Ne-a luat capul. Ne-a luat așa, fără să... Bobicioi a înghițit în sine. Uite-mă, ghițit de blond. Tu ai zis, Bobicioi, blond, nici prea înaltă, nici prea scundă, cu zâmbet. Oh, blond. Ce-ați făcut, mă, nene, dar n-ai fund. E slabă ca mine. E slabă ca tine, exact ca tine. Dar pare micuță. Dar eu sunt străbunaga, sunt nebun. Adevărat, atunci puteți dormi două în pas, mai duc în două. Simo, e sora ta de gene. Bună, Bern, ce faci? Bine, tu ce faci? Ce faci pe aici? Am venit și eu la emisiune, Bernadette. Bună. Bună. Alex, îmi pare bine. Bernadette, îmi pare bine. Bună. Bună, Bern. Eu o să spun Berna, că e mai simplu. Ok, cum dorești tu? Dacă îți place, dacă bună. O să spun Berna. Bernadette îmi pare o bine. O să spun Berna sau cum vrei? Da. Da? Ok. Bună. Eu îți voi spune Berna. Berna, îmi pare. Hai, lasă mâncare, eu nici nu mai am. Da, mă, ăștia, stai jos, care vreți să mâncare. Bine. Toată așa, sora ta, da, de care mi-e place părul ei. Dar parcă n-am dat păr natural. Băi, e frumușică la față, dar e la corp prea slab. Parcă nu era părul ei. Prea tras, mă, ați văzut avea... 3 secunde. Aia, aia e care fată. Avea extensii. Da, nu, la da, coadă, nu? De fapt, nu mă gândesc, nu mă gândesc. Chiar a fost la față, dar la corp e așa. Dacă vine și e urâtă, îți fac așa. Dacă e frumoasă... Mamă, că pare drăguțică. Ceva, dar nu știu ce n-ai nu, mă, n-ai pare drăguță, serios. Bobicioiul s-a îndrăgostit, ia! Iancu, mă, de ce m-a luat tu? Că am scolat și eu. Iancu. Parcă dar ce repede a venit. Da. Poate cât de repede a venit, așa și pleacă. Da, și mâncat. Bine, tu ce faci? Ia uite, ai și tatuajul pe domnul. Da. Mai am mai mult. Hai să lăsăm pe Dor să vorbească cu Berna. Că pare cel mai entuziasmat. Bine, să mulțumesc, tu cum ești? Ești puțin emoționat, așa? Da. E normal, așa puțin, da. Păi. Ai ajuns cu bine? Da. Păi, mă lași stau acolo? Păi, hai, stai dacă vrei. Da. Dacă vrei să stai tu, Dor, cum să nu te lași? Ia uite-l. De acolo nu... 21. Cum de-a ajuns pe aici, Berna? 21. Cum de-am ajuns aici? M-am înscris și la emisiune. 21. De unde ești? 21 ai Berna, ca ai, nu? Îți place accentul meu? Din Târgu Mureș. Și numele de ce ori? Parcă te știu de unde. Poftim? Numele tău. Numele meu? Da. Bernadette. Vezi, poate ne dau băieți afară pe noi. Maaa! Da, se legem major... Opa, scuze-mă. Se legem major... Noi nu vrem să vă lăsăm să vă faceți râurile acestea. Stați așa burlați toate fetele noi care vin acasă cu ele. Iată să-mi frumoși ăștia, da, ceva. Da, să putem fete între fete ca să facem noi asta, că dacă votează băieții, da, o țină ea. O protejează! Hai să votăm! O protejează! De unde? Se împrietenește Bianca cu ea să fac cele mai bune prieteni. Ei, da, stă în cameră cu voi? Vezi? Păi stă în cameră cu tine, da. Ele!